Săptămâna aceasta, Comisia Europeană și-a oprit atenția asupra siguranței produselor și a supravegherii pieței, motiv pentru care miercuri 13 februarie va avea loc consolidarea sistemului de supraveghere a pieței pentru produse mai sigure și creștere economică, unde Comisia va prezenta un pachet de măsuri privind această siguranță a produselor, având ca drept scop îmbunătățirea sistemelor de supraveghere a pieței din statele membre ale Uniunii Europene. Pachetul va cuprinde noi norme de aplicare destinate pieței interne de mărfuri, permițând autorităților naționale de supraveghere a pieței să aplice prevederile legale și să ofere mijloace mai bune și mai numeroase de asigurare a protecției consumatorilor. În mod special, autoritățile vor putea observa mai bine produsele nesigure, iar noile norme privind siguranța produselor de consum vor simplifica dispozițiile aplicabile acestor produse și le vor fuziona pentru a forma un singur de juridic. Măsurile importante cu privire la acest pachet se referă la o propunere de regulament nou cu privire atât la securitatea produselor de consum, cât și la supravegherea pieței de produse, care va unifica și va simplifica legislația fundamentată existentă. Și în ultimul rând, un plan multianual de supraveghere a pieței compus din 20 de acțiuni individuale care vor fi lansate de Comisia Europeană în următorii 3 ani. Joi 14 februarie, Comisia continuă cu o directivă privind cooperarea consolidată în aplicarea taxei pe tranzacțiile financiare, ce urmează să fie aplicată conform procedurii de cooperare consolidată. Obiectivele erau următoarele: obținerea unor noi surse de venit importante, asigurarea unei contribuții echitabile la finanțele publice din partea sectorului financiar, sprijinirea unui comerț mai responsabil și facilitarea unei abordări coerente în ceea ce privește impozitarea acestui sector în cadrul pieței unice. În ciuda discuțiilor intense care au avut loc pe marginea propunerii respective, nu a putut fi atinsă unanimitatea la nivelul celor 27 de state membre. După efectuarea unei analize atente a solicitărilor primite din punctul de vedere al respectării prevederilor tratatelor, Comisia a prezentat o decizie în acest sens. În luna ianuarie 2013, decizia de autorizare a unei taxe pe tranzacțiile financiare fondate pe cooperare consolidată la nivelul celor 11 state membre a fost adoptată de către Consiliul Miniștrilor de Finanțe ai statelor membre Uniunii Europene.